Guma de mestecat nu poate masca respirația urât-mirositoare. Igiena orală incompletă sau incorectă este cauza principală a halitozei sau respirației urât-mirositoare. Igiena orală deficitară duce la acumulare de resturi alimentare pe dinți, pe gingii, pe limbă. Acestea se descompun sub acțiunea bacteriilor, eliberând produși sulfuroși volatili urât-mirositori. Soluția este să urmați toți acești pași cu strictețe. 1. Periaj de 2 ori pe zi, minim 3 minute. 2. Curățarea limbii cu racleta de limbă. 3. Utilizarea aței dentare sau a peluțelor interdentare. 4. Utilizarea dușului bucal. 5. Hidratare corespunzătoare pentru a preveni senzația de gură uscată. 6. Vizite regulate la stomatolog pentru igienizări profesionale. Dacă vrei să afli mai multe informații despre cauzele respirației urât-mirositoare, comentează cu vreau și abonează-te. Un om corect informat este un om mai puternic.